Brânză, lapte și carne de oaie. Aceasta este rețeta longevității. Dacă vreți să depășiți suta de ani, căci nu de kilograme e vorba, puteți încerca de acum încolo meniul de mai sus. Dacă vreți doar să-i cunoașteți pe cei mai longevivi oameni din România, rețeta e doar un drum până la Stejarul, în Tulcea. Acolo locuiește cel mai în vârstă român. Îl cheamă Tănase Tănase și a trecut bine suta de ani, povestea a românului cel mai longeviv român, într-un reportaj de Cătălin Grădinaru și Radu Niculescu. Avem în dreptul să ne zburăm limba noastră, să ne ținem adesli sportul. La sculii putem să învițăm primușeata limbă de la Dada. La biserică putem să ascultăm liturgia prefților armâni, la radio și televiziuni să ascultăm și să vedem emisiunea armânești. Există neamuri despre care se poate spune că au supraviețuit de-a dreptul miraculos unei istorii care a făcut totul pentru a le dizolva. Nu ne este arșini să zburăm și să zghivisim prin limba noastră, limba armânească. Între acestea, a românii sunt la loc de cinste. Întreaga lor istorie nu a fost altceva decât un șir de renașteri din propria cenușă. Comuna Stejaru din județul Tulcea este locuită în proporție covârșitoare de a români. Destinul lor este reprezentativ pentru întregul neam. În ultima sută de ani au fost alungați din așezările lor de 3 ori. Prima dată au fost alungați din Grecia, din Epir. N-au putut lua cu ei decât strictul necesar și câteva oi. S-au stabilit apoi în Cadrilater, la Durostor, în vremea când acesta aparținea României. Când reușiseră de bine de rău să-și refacă satul, în fatidicul an 1940 au fost goniți peste Dunăre. Și-au găsit locul în Dobrogea, unde au înființat satul Stejaru. După alți 20 de ani de muncă, averile le-au fost confiscate de comuniști. Am venit aici, anul 40. Și încă aici suntem. După război, a venit necolonizat din nou, 48 naționalizarea și arestările. Am fost în câmp. S-au luat niște oameni și am rămas în continuu, a venit cotele în 50. V-am spus și de neaură că dintr-o căruță de grâu cu 1000 kg luai numai 100 de lei, nici drumul nu se plătea. Ne-au omorât comuniștii. Am venit în 40 până 89. Câți ani are? Ne-a luat și statutul, toate oile. 10 oi ne-a lăsat. Oi ne-a luat căruți, am dat pluguri, chestii, măgari, toate la colecție. Nu ne-a plătit nimic, ne-am distrus. Patrida de origine a armânilor este Machedonia, Epirul și Tesalia, Tora Tucratul Gârțescu, Arbinișescu și Vârgărescu. Multe comunități de armâni pânează tu diaspora, Români, Germania, America, Australia. Armânii sunt un pistitut locul, ca fi un iubânează acroia.
Tănase Tănase este martorul acestei istorii chinuite. Conform actelor, este născut în 1894. Câți ani aveți dumneavoastră? Nu m-am uitat. 114. 114 ani? Da. Și la 114 ani, care e secretul? 1894. Noi am fost cu oile, dragă, cu vitele, cu animale acolo, în pădure. În Stejaru au fost mereu oameni care au trăit peste 100 de ani. Paradoxala vitalitatea acestei generații chinuite face din satul Dobrogean locul cu cei mai longevivi oameni din țară. Nu este exclus ca viața lungă să-și aibă izvorul în tenacitatea cu care machidonii și-au apărat și păstrat limba și cântecele. Noastră jură cu foc mare. Frați de-un mumă și de-un tată, noi armâni, dieta toată. Din sumplocele de murmință, striga noastră bui părință. Blestemare să aibă în casă, care din limba lui și-a lasă. Dacă în actele lui Tănase Tănase nu s-a strecurat vreo greșeală, el este printre cei mai bătrâni oameni din lume. Cu toate acestea, rețeta longevității sale pare la îndemâna oricui. Brânză, lapte, carne de oaie și rachiu de strugure. Ce aliment ați consumat? Ce v-a ținut pe dumneavoastră așa sănătos? Ce v-a menținut sănătos pe dumneavoastră? Sănătos, cum a fost sănătos. Da, cum, ce ați mâncat, ce ați băut, care este secretul? Uile și pe la cășărie. Pe la cășărie. Unt, chestii, smântână, brânză, mel. Prima cu asta. Și ați... Când m-am născut prea mare și am trăit bine. Ați consumat și rachiu, băutură? Da. Biș, arăchii, băuturi, biș? Păi biș, că biș. Rachiu mai mult. Da. Rachiu. Adică rachiu, vreți să spuneți că... Rachiu m-am făcut atât. Deci considerați că... Și acum vreau să dau, și acum dau. Rachiu. Eram primul aici. Triplu eram, nu avea două. Fratele lui Tănase are numai 95 de ani și o obsesie. Luptele din al doilea război mondial la care a participat. Ieșim de-o, te scăpăm de-o. Ne luăm de dinapoi. Hai să o reluăm, lasă să vă întreb ceva. Ne luăm și ne... A? Stați un pic, să vă întreb ceva. Aia vă întreb de lasul de loc. Nu mai ați părăsut? Peste drum locuiește vărul celor doi, Rida Tănase, un puști de numai 90 de ani. Acesta știe istoria satului bob cu bob, de la plecarea din Epir până în zilele noastre. 1500 de metri livrat.